Bună ziua! V-am găsit la o nouă partidă de pescuit. Suntem în luna lui martie. Gheața încă cred că o să țină gheața, că avem pescar pe gheață, dar malul e dezghețat. Da, e dezghețat. Au. Da, pârâie. Pârâie. Gata. Am reușit. Acum încercăm. Încă o dată vă urez vizionare plăcută. Primul pește. Nu știu ce fel de pește e. Nu zice că e oblet. Vă rog să-mi spuneți în comentarii ce fel de pește e. Pun aici la apă. Nu știu ce fel de pește este. În orice caz, băbușcă nu-i, oblete nu-i. Nu. Asta cred că e o băbușcă. O băbușcuță. Mai venit una. Nu știu cum vine bacul. Uite la cealaltă. Uite s-o adună și aici. Ce ești, oblete? Ești oblete sau ce ești?
Da, cam atât pentru astăzi, prieteni pescari. Am pescuit la băbușcă. Nu prea am prins băbușcă, dar tot am prins câteva pentru voi. Am făcut un băț aici de stuf, am scurtat mai apoi. Un cârlig numărul 14, cred că e 2 verzi. Am pus ceva lici de plumb și cam asta am prins. Nu sunt mulți, dar important e că am avut activitate. Cum am zis, suntem pe balta, pe lacul de acumulare de la Negreni, Botoșani, județul. O să eliberăm și peștii. Să-i dăm pe jos. Să-i vedeți. Nu știu ce fel de pești sunt. Știu că astea sunt băbușcuții, dar aceștia, nu știu, obleți, să fie obleți așa de mari. N-am mai văzut până acum obleți așa mari. Posibil să fie și obleți. Aștept la voi în comentarii să vedem ce sunt. Cine îi cunoaște. Da, cât avem? Asta e băbușcă. Băbușcuță. Așa. Au plecat. Până în data viitoare vă doresc fericire și numai bine. La revedere!